Am mușcat într-o jică. Bă-te la putea să te dă și de aici. Așa facă, așa facă. Bă-te la putea să te dă. Așa facă. Care la facă? Prinde apa acolo. Prinde apa acolo. Prinde copilul. Prinde copilul apa. Prinde apa acolo. Prinde apa. Da, așa facă. Bă-te la putea. Așa. Așa facă. Prinde apa acolo. Prinde apa copilul. Prinde apa copilul. Prinde apa. Prinde apa copilul. Prinde apa copilul. Uite, vezi apa. Bagă-te în apă, trebuie să vină. Bagă-te în apă acolo. Bagă-te în apă acolo. Așa faci, bravo. Nu mai da apă. Nu mai apă de apă. Bagă-te în apă. Hai. Uite acolo în apă, vai. Așa faci. Hai în apă.